Bine v-am găsit la cel de-al 4 episod din Special Forces Group 2. Hai să continuăm. Am jucat pe facturi. Cred că am jucat. Nu, am jucat doar pe facturi, da. Nu știu pe casă să ne-am uitat. Da. Asta e treacă, ar fi niște hărți. Mă, da, știi pe cine am jucat eu, mă? Pe Ofaici și pe Ruin 2. Mă, să încep cu ăsta. De ăsta. Așa, mă. Ăsta a băgat un nou fel de terorist. Bă, și uitați, AK-12, what the? Uite, și, uite, P90 Bizon și 2 Mag 10 le-a scumpit, adică, na, că oricum trebuia să le scumpească, pentru că n-ai atât de scumpe. Și uite, 2 mode e ăsta. Uitați așa că trăgește, băieții răi. Uite cum trag. Când duc așa. Adică nu trebuie. Aronsi mai tare decât așa 47. Mamă. Ia stai, mă, așa. Shit, what the fuck, tu peu de țică. Oleo. What the fucking boleo. Doamne ferești, doamne nebun. Blue flag taken. Mulțumesc să trag aici. Eliberați-mi Drake-ului loc. Că nu am loc. Îmi place că a pus între locuri greu accesibile. Când nu fix în fața bazei unui drăstă, nu? Frate, l-a pus unde... Sau așa să mă sniperim. Nu am țintă, că nu am venit. Este, bă, muriți, am zis. Stați așa că acum... Uite, acolo e... Deci trebuie să vii cu... What the fuck? M-a luat la țintă. Bă, dar cum mori, adică... E prost, adică cum ai văzut? Uite, picioare în picioare. Și cum mori și așa pe spate sau... Ce frate cu față? Deci cum mori, vă și lasă brațele deschise, nu? Nu trebuie să stai, lasă-mă, n-ai bine. Băiatu! What the fucking? Băi, nu! Câte ușor ai intrat la ăștia să ne iau. Aha, stați așa. Răsplată. Nu știu mai exact răsplată, dar e aici. Hai că i-am omorât pe doi, hai că mă duc. Fugi, bă, fugi! Du-te, bă! What the... Deci, what the fuck? Dă-le mie. Să-mi rămân frămânți la glonț, că... Uite, și ăsta are aceeași armă. What the... Bă, deci... Se spawnează... Drake-ul, dacă nu te mergi repede, nu ești mână. Bosque. Sneaky. Băi, deci am încredere în voi. Păgane. Bă, frate! Băi, băiatul! What? Tu, băi, băi, dai următorul deja de canapare. Treacă în ea, bă, frate, e boschetă reală. Aoleu. Pe 90 e o armă extrem de bună. Uite, vedeți, nu se de tare rău. Frate, se vede așa, pe ce se va. Deci, stați așa că
Bă, dar ce tembil am uitat